până dimineața din ziua 2. Este toată ora 6. Uitați să privește frumos. Excelent. Da, am dormit foarte bine, mi-a fost cald, chiar am transpirat. Nu știu câte grade sunt, dar e rece, dar mi-a plăcut. Porterii deja au plecat la treabă. Mă duc și eu la 7 la micul de vin, fac bagajul și plec și eu. Mi-am rearanjat bagajul. Cumva e mult mai bine făcut acum. Aparent mai am și destul de mult loc. Interesant, hai să vă arăt un pic aici. Sunt în capătul holului. Din păcate n-am mai prins camera cu vedere la munte. Ce este baie, ca chiuvetă, toaletă decentă cu vedere la trec. O să arăt fundul turiștilor care trec. Aici cred că e cea mai frumoasă cameră pentru norocoșii care ajung de vreme. Uitați aici ce vedere. Te trezești cu privirea asta. Super frumos. Aici am stat azi noapte. Foarte frumos, mi-a fost chiar cald. Este ora 8 și un pic. Am plecat spre Namche Bazar. Să vedem cât facem până acolo. Partea bună e că sunt înaintea grupurilor mari care au stat la Pangding. M-a costat cina, cazarea și micul dejun 2600 de rupii. Un zid frumos pictat cu mantre nepaleze. Ca un copac înflorit. Nu știu ce e asta. Pare cireș după. Știu, nu că cireșul e roz. Nu știu ce-o fi. Cireș nepalez. Cred că nu se simte, dar pinii ăștia miros demențial aici. Miros foarte puternic. Un motiv pentru care să vii primăvara este că rododendronul este în floare, înflorit. Este superb. O altă specie de rododendron, comparativ cu cea care se găsește în România. Aici este practic un arbore. Sunt în Monjo, unde vreau să ajung de ieri. Am făcut vreo 40 de minute din locul unde am stat și ar trebui să mai fac vreo 2 ore sau ceva de genul ăsta pentru Namche. Deci lumea face și agricultură. Altitudinea încă permite asta. Am ajuns și la punctul de intrare în Sagarmatha National Park. Aici cred că trebuie să fac check-in-ul. Bine că nu este multă lume de obicei, aici poate să fie aglomerat. Încă check-in-ul a mers foarte repede, a fost aici pe dreapta un ghișeu. Ce trebuie să te oprești când te întorci. Acum intrăm oficial în Parcul Național.
Avem și barbier aici. Servicii complete. Ia să vedem. Multă lume se întoarce pe traseu, cine nu mai poate vine cu calul. La punctul de check-in de mai devreme m-am întâlnit cu și am vorbit cu un băiat, un indian, tocmai venea de pe Trip Passes, traseul pe care îl voi face eu și eu. L-am întrebat cum a fost și a zis că a fost o aventură. Am întrebat cum a fost vremea și a zis că a zâmbit așa și zic că a fost bună, nu ca la munte. Și zice da. Bun, așa că o să vedem. Și o să prind și eu, bineînțeles că vremea se poate schimba de la o zi la alta. Nici am văzut în vreo 3-4 zile s-ar putea să vină ceva ploi. Să fiu probabil pe la Timboce până atunci, dar vedem, am și echipament de ploaie. Trebuie să fie ok. Aici e mai rustic așa, ca la noi, nu ca în Nepal. Uite, avem și nisip, e ca la mare aici. Avem și apă în partea aia. Cred că e rece încă e dimineața. Nu merge de baie. Nici n-am slip la mine. Un mic de tur mai abrupt aici. Unii trebuie să fie ținuți de mână ca să treacă. Important e să reușești. Este un mic detur, cum am venit prin valea aceea. Este o variantă să nu mai urc, să cobor aici pe traseul principal, pe unde merg și animalele. Ca să nu intre animalele pe zona asta, mai ales că în partea de jos din vale erau bolovani pe care trebuia să treci. Era făcut un fel de labirint din beton, în așa fel încât animalele să nu treacă. Minunat. Excelent zi. Wow. Hai, mai am, nu știu că mai am până la ce bazar, dar e de vreme, am timp suficient, așa că nu fac probleme. Se află cel mai faimos pod suspendat din regiunea Khumbu, podul Hillary, denumit după Sir Edmund Hillary, cel care împreună cu Tenzing Sherpa au fost primii oameni care au urcat pe vârful Everest în anii 50. De atunci fenomenul sau escaladarea Everestului a devenit un fenomen. Turismul s-a dezvoltat foarte mult în zonă. Sir Edmund Hillary a avut o mare contribuție în dezvoltarea zonei și a ajutat mult comunitățile Sherpa, inclusiv prin construcția de școli, de aeroportului din Lukla și așa mai departe. Sub podul Hillary este podul vechi, de pe care se poate face bungee jumping. Și am de urcat niște scări aici destul de abrupte până la pod. Acestea sunt labirinturile care împiedică accesul animalelor pe traseul din vale. Iar traseul pentru ele este acolo sus. De ce cară și omul ăsta, fier beton pentru construcții, piatra pentru construcții se sparge acolo, se folosește, am filmat
Ieri un bătrân care spărgea bolovani se așează într-un cerc metalic de dimensiunea unei farfurii și se bate cu ciocanul până când se sfărâmă piatra și rămâne pietriș mărunt. Și ăla se folosește după aceea pentru construcție. Și am ajuns la podul Hillary. Podul Hillary este cel mai faimos dintre podurile suspendate din regiunea Khumbu. Este numit după Sir Edmund Hillary, cel care împreună cu Tenzing Sherpa au escalat pentru prima oară Everestul în anii 50. Sir Edmund Hillary a avut o mare contribuție în dezvoltarea zonei, a sprijinit comunitățile Sherpa locale, a construit școli, inclusiv aeroportul din Lukla pe care am zburat ieri, și foarte multe obiective din zonă îi poartă numele. Escaladarea Everestului sau turismul în general în zonă, poate mai mult Everest Base Camp, a devenit un fenomen în ultimii ani, fiind foarte popular, un traseu foarte popular între turiști. Un lucru care ajută mult comunitățile locale, pentru că turismul este singura lor sursă de venit. Altfel este o sărăcie felucie aici. Nou checkpoint. Aici am observat că au și calculator și cardul pe care l-am făcut la Lukla se scanează și se ține oarecare o evidență. Da, mai am un pic până la Namche Bazar. Fac vreo 3 km, nu știu exact cât o să mai fac până acolo. Pentru cei care fac Everest Base Camp, ziua de astăzi este ziua cu diferența de nivel cea mai mare. Pentru Tree Passes și pentru mine vor urma și alte zile mai grele. Într-adevăr, sunt câteva urcări abrupte. Uite că se vede Namche. Ce tare! Sunt chiar aproape. Mai aproape decât credeam. Da. Și pentru mine o să urmeze și alte urcări mai grele. Aici totuși nu este altitudinea încă atât de mare, dar totuși gâfâi o țără pe urcări. Mă duc să caut o cazare și după aceea ies la plimbare. M-am entuziasmat un pic prea repede mai devreme. Nu era Namche Bazar, mai am de mers. Cum zicea Mihai, mai sunt vreo 3 km, sunt la 3300 de metri altitudine. Sunt într-un mic sătuc aici. Mergem mai departe. În fața am și o caravană care tocmai m-a depășit. Trebuie să-i las să plece un pic în față, că altfel se ridică tot praful pe mine. Am ajuns și la Namche. Are un mic locul decât pare în poze, dar munții din spate spectacol. Deci faimoși cilindri de rugăciune. Sunt curios dacă sunt folosiți să producă energie, că nu fi o treabă smart. Sunt învârtite de apă.
Este foarte cald aici, e frumos. Trebuie să urc un pic. Să am pus ochii pe o cazară dacă găsesc locuri. Dacă nu mă apuc și caut. Gata, am ajuns în Namche. Am găsit repede o cameră superbă către soare, caldă și cu un view de milioane. Mă duc repede să-mi spăl niște haine, să mă spăl cât mai e cald, să mănânc ceva și după aceea mă duc într-o mică drumeție. Sunt în Namche Bazar, am mâncat o supă de usturoi care ajută la climatizare. Urc acum spre Hotel Everest View, iar în fața acolo, sau mă rog în spate, cum o să urc, este vârful Kong de Ri, 6187 de metri. Iar eu sunt la Namche Bazar la 3440. Ia că plus 10, că am mai urcat un pic. Am mai urcat înainte niște scări care m-au cam omorât. Dar mergem mai departe. Urc deja de aproximativ 50 de minute pentru drumeția de aclimatizare din Namche Bazar spre Hotel Everest View sau Everest View Hotel. Nu știu exact care e denumirea corectă. Peisajul este absolut fantastic. În jur. Urcarea asta a fost criminală, m-a omorât. Ce incredibil. M-a dat sufletul aici la un moment dat. Cineva a văzut că mă chinui și mi-a zis hai, hang on, mai ai 10 minute. Imediat ești acolo. Cred că partea de urcat s-a cam terminat. Da, în Namche Bazar voi sta 2 nopți. Aici trebuie să fac pauză de aclimatizare. Climatizarea este foarte importantă când duci la altitudini mari, peste 3000 de metri, la fiecare 500 de metri. Ar trebui să faci o pauză. Da, pauză în sensul de mai urci, nu știu, poate 100-200 de metri, după care revii și pentru noapte dormi acolo. Iar la fiecare 1000 de metri altitudine câștigați, ar trebui să stai 2 nopți. Eu voi face în total 3 pauze de aclimatizare, 2 nopți voi sta în Namche, 2 în Dingboche și 2 în Juglung. Da. Și voi mai sta 2 în Gokyo, dar acolo mai mult pentru peisaj. Toată lumea spune că este foarte, foarte frumos. Poate chiar 3, dar și acolo să mai fac niște side hikes. Vedem. Depinde foarte mult și de vreme, cum reușesc să mă încadrez în timp. Trebuie să am suficient timp de toate. Și am pățit o fază foarte haioasă, coborau un grup și era un tip și o tipă însoțiți de la ghid și tipa zice către prietenul său ușile astea că pare sportiv așa și tot gâfâie, știi? La care mă uit la ei și zic, ce limbă frumoasă vorbiți. Și am început să râdă. Am salutat. Am văzut la check-in la un moment dat, cred că în Lucla, că mai sunt câțiva români pe traseu. Da, cred că mai am, știu că nu, chiar ăla acolo e hotelul. Acum oricum vreau să urc un pic mai sus. Vreau să stau acolo asta să găsesc un loc mai frumos unde sper să văd Everestul. Pare destul de ok vremea. Să nu fie vârful nord, dar stau un pic acolo cât timp am.
Am ajuns la punctul de Belvedere spre Everest. Trebuie să fie undeva acolo, dar momentan este acoperit de nori. Mai stau un pic pe aici, poate se arată. Și în fața mea este vârful Everest, 8848 de metri. Super! Ah, ce frumos! Excepțional! Stau aici de vreo 20 de minute și în sfârșit s-a ridicat norii. Este ora 5 și soarele deja se duce după munți, așa că o să se întunece mai repede. Trebuie să mă și îmbrac, deja se simte răcoarea, totuși e plăcut. Merg în jos, mai am ceva. Deja se vede Namche, înseamnă că nu mai am foarte multe coborât. De aici, în sus a fost greu, aici e diferență de nivel de 200 de metri. O faci, nu știu, la coborâre câteva minute. Am ajuns înapoi la guest house-ul meu. Am făcut și un detur neintenționat. Nu am mai fost atent. Și după ce am intrat în Namche Bazaar, m-am tot dus înainte. Și la unde am întrebat un localnic, unde te duci? La guest house. Care a zis numele, păi zice, te-ai luat-o bine, trebuie să te întorci. Păi nu, am văzut Namche-ul pe sus. Aici stau pentru 2 zile. Mă duc să comand mâncare și odihnă.